Stimați telespectatori, avem din nou oportunitatea să fim pentru câteva minute împreună. Îmi permit să vă salut, fac lucrul acesta cu bucurie și mă rog lui Dumnezeu cuvintele acestea să fie un răspuns din partea Lui pentru întrebările, pentru căutările și pentru nevoile sufletului nostru. Suntem în contextul acesta alintării într-un an nou. Avem în spate experiența anului trecut, avem în față perspectiva acestui an și aș vrea în acest context să dăm glas unor simțăminte care ne încearcă cu privire la trecutul pe care tocmai l-am lăsat în urmă și cu privire la viitorul în care stăm gata să intrăm. De aceea aș vrea să vorbesc puțin despre retrospectiva anului care a trecut și despre perspectiva anului care ne stă în față. Biblia este plină de pilde. Pilda în Biblie este o întâmplare imaginară pe care o spune Mântuitorul Iisus Hristos pentru ca să ne ajute să înțelegem adevăruri cerești pe care le compară cu realități din experiența cotidiană. Așa se face că Mântuitorul Iisus Hristos spune o pildă care a devenit celebră, supranumită pilda smochinului neroditor. Atunci când Mântuitorul vorbește despre pilda aceasta, are următoarea motivație. La el vin un grup de iudei, de evrei, cu o atitudine plină de sine, aroganți, mândri de realizările lor spirituale, de religia lor, și îi spun următoarea veste. Am auzit că undeva în nordul țării, în Galileea, în timp ce niște evrei galileeni aduceau jertfa lor, Pilat i-a omorât amestecând sângele jertfei cu sângele lor. Și ei spuneau, lucrul acesta li s-a întâmplat pentru că sunt niște oameni necredincioși, nu sunt așa de religioși ca noi, nu sunt așa de oameni de treabă ca și noi. Și atunci Iisus le spune următorul lucru, nu este adevărat pentru că oamenii aceia au murit datorită păcatelor lor, că dacă din pricina aceasta ar fi murit și voi ar fi trebuit să muriți. Și atunci le spune pilda aceasta și spune următorul lucru. Un om avea o vie. În mijlocul viei a plantat, a sădit un smochin. Și omul acesta avea un vier, un om cu ziua angajat care se îngrijea de vie și de smochin. Și stăpânul, proprietarul acesta a mers 3 ani la rând la smochin ca să culeagă smochine din el. Și de fiecare dată nu a avut smochine. Și supărat pe lipsa de rod a pomului, a spus vierului, taie-l, aruncă-l afară din grădină ca să nu mai ocupe locul degeaba. La care vierul își permite să-i sugereze următorul lucru. Stăpâne, mai amână decizia de a tăia smochinul, anul acesta eu o să mă ocup de smochin, o să fac 2 lucruri speciale pentru el. În primul rând, o să-l sap la rădăcină afânând pământul și al doilea, o să pun gunoi ca să-l hrănesc mai mult. Iar dacă nici în anul acesta, în urma acestei investiții speciale, nu va produce rod, atunci îl tai. Aceasta este pilda pe care o spune Iisus. E bine, când vorbim despre un smochin, nu prea folosiți în zona noastră datorită climei, trebuie să menționez că smochinul e un pom de vreo 3-4 metri, are frunze mari, are rădăcinile foarte bine înfipte în pământ, are nevoie de multă lumină, de multă apă și are o mare particularitate care îl face diferit. Înainte de a ieși, de a apărea frunzele, apar fructele, mai întâi fructele și apoi frunzele. E bine, pilda aceasta vorbește despre trecutul unui smochin și despre viitorul acestui smochin. La mijloc, la hotarul dintre aceste 2 timpuri, trecut, retrospectivă și viitor, perspectivă, este discuția stăpânului cu vier. E, putem să folosim pilda aceasta pentru o meditație personală. Noi suntem oameni, suntem adulți. Am ajuns la vârsta la care Dumnezeu ne-a dat experiențe ca să ne convingă de deșertăciunea aerilor tinereții noastre, când credeam că, dacă îmi permiteți expresia, tot ce zboară se mănâncă. Am trecut prin viață, am fost înșelați, dezamăgiți, poate noi înșine am înșelat și am condus pe alții să fie dezamăgiți de noi. Toate lucrurile acestea ne-au convins că viața este trecătoare, este scurtă, e plină de necazuri și până la urmă Dumnezeu există.
Un proces de conștiință la limita dintre ani, în contextul acestui moment, este binevenit fiecăruia dintre noi. De aceea îmi permit să vă conduc cu gândul la pilda aceasta cu care noi să ne comparăm. Este adevărat că în Biblie smochinul este simbolul poporului evreu, dar la modul general este și simbolul oricărui muritor, oricărui om. De aceea aș vrea să privim la retrospectiva acestui smochin ca la retrospectiva noastră, la trecutul nostru. Și mai apoi, în partea a doua vorbirii mele, la perspectiva smochinului, adică la perspectiva noastră. Dragii mei, uitându-ne la smochinul acesta, trebuie să acceptăm că ni se pare dură decizia stăpânului, taie-l. De ce stăpânul a avut această decizie atât de aspră să-l taie? Pentru că, în primul rând, stăpânul a investit în smochinul acesta, i-a creat toate posibilitățile ca să producă rod. În primul rând, l-a pus într-o vie. În al doilea rând, via era înconjurată cu un gard. În al treilea rând, era un om angajat care se îngrijea de vița de vie și de smochin. În al patrulea rând, stăpânul vizita smochinul cel puțin o dată pe an. Ei, toate lucrurile astea, aplicându-le și înțelegându-le spiritual, ne gândim la felul în care Dumnezeu s-a comportat în mod special cu evreii și în mod general cu toți oamenii, de pildă cu evreii. Vedem promisiunea lui Dumnezeu. Când Adam a căzut în păcat, Dumnezeu a și venit cu promisiunea fiului născut din femeie care va distruge capul șarpelui. Apoi, în afară de promisiune, observăm persoana. Apare o persoană pe care o chema Avraam, din care iese poporul evreu. Apoi vedem poporul. Pe evreii aceștia pe care Dumnezeu, în ciuda faptului că au fost o națiune mică, bătută de vântul marilor imperii, de mișcările istorice, politice, economice, militare ale vremii, Dumnezeu i-a ținut în existență. Sunt o adevărată minune, un miracol. Apoi observăm patria, Dumnezeu îi duce într-o țară care nu era a lor, îi duce în Canaan, în țara aceea extraordinară din multe puncte de vedere, în mod special din punct de vedere geografic. Apoi vedem pruncul, se întrupează Mântuitorul Iisus Hristos, vine în lumea noastră Dumnezeu înghesuit în formă de copilaș. Aplicând aceasta la poporul evreu, observăm că Dumnezeu a investit mult în smochinul acesta, mult în poporul acesta, dar Dumnezeu a investit și în mine și în dumneata. Ne întâlnim cu oameni care nu văd pe stradă, în timp ce noi avem capacitatea să vedem. Ne întâlnim cu oameni în cărucior, în timp ce noi mergem pe picioare proprii. Ne întâlnim cu oameni care cerșesc un leu, un dolar pentru o bucată de pâine, în timp ce noi avem portofelul în buzunar. Mă rog, uneori cu bani mai mult sau mai puțin. Ne întâlnim cu oameni care își conduc spre cimitir tovarășul de viață, în timp ce soția mea este acasă, gătește și mă așteaptă să mănânc. Ne întâlnim cu oameni care scot de sub roțile unui camion copilul lor, în timp ce copilul meu mă uit la el că tocmai s-a căsătorit și mă bucur de el gândindu-mă la perspectiva care o are. Și lista poate continua. În trecutul meu există investiția lui Dumnezeu. Cât de rău trebuie să fie un om ca să nu-i dea nimic lui Dumnezeu înapoi, din toată această investiție pe care a înghesuit-o în viața lui 365 de zile. Nu tu recunoștință, nu tu respect, nu tu atitudine de mulțumire, nu tu un gând care să onoreze pe stăpânul care a avut mâna întinsă și deschisă. Nu, nimic. Pur și simplu numai frunze, numai mândrie, numai aroganță, numai aparențe, numai haine de firmă, numai laude, numai prostii la vârsta asta. Cum e posibil? E în urmă un an în care mâna lui Dumnezeu a fost prezentă. Mâna care a fost plină cu binecuvântări. S-a deschis cerul pentru noi. Am avut succes, am avut bucata de pâine. Am avut tot ce ne-a trebuit. E adevărat, nu întotdeauna cozonac, dar totdeauna pâine. Și acum stăpânul vine și spune taie, le prea de tot, de 3 ani, nimic. Numai mândrie și aroganță. Numai însușirea meritelor personale. Apoi, smochinul trebuia să rodească după 3 ani de viață. Aici înțelegem că Hristos a venit la evrei, așa cum spune în Evanghelia după Ioan, capitolul 1, versetul 11, a venit la ai săi și ai săi nu l-au primit, dar Hristos 3 ani a misionat în patria lor. A umblat din Galileea până în Iudeea, pendulând între aceste două limite geografice, nord-sud, a predicat Evanghelia, au râs de el, l-au disprețuit, i-au spus că are drac. Și el i-a iubit, le-a vorbit cu inimă, a adus adevărul lui Dumnezeu pe pământ și au bătut joc de el. L-au scuipat, l-au bătut, mai târziu l-au prins și l-au judecat și l-au omorât.
după 3 ani de misiune, nu turod. Fiecare dintre noi am auzit de Scriptură, am auzit de Biblie, de adevărul lui Dumnezeu, am văzut multe minuni în viața noastră, am văzut experiențe care ne-au demonstrat că Dumnezeu există, știm în sufletul nostru că există și totuși alegem ateismul. Iar dacă nu alegem ateismul, trăim ateismul. Ce jenant! O retrospectivă condamnabilă, acuzatoare. Apoi, un alt motiv pentru care smochinul trebuia să producă este faptul că, având frunze, asta presupunea, promitea că are rod, că mai întâi ies frunzele la smochin și mai apoi fructul. Și smochinul era plin de frunze. Și evident, orice om se aștepta care trăia în cultura smochinilor, într-o țară unde există smochini, să existe și rod, dar rod nu era, numai frunze. Frunzele sunt simbolul mândriei umane, a aparenței umane, a meritelor personale. Oamenii, chiar dacă nu au ce să mănânce prea mult, își au haine scumpe. Chiar dacă o duc greu, își au o mașină mai nouă. Oamenii încearcă de ochii lumii să se îmbrace frumos, să pară grozav, realizați, fericiți, în timp ce poate acasă nu este chiar așa. Oamenii au această tendință să se laude. Nu interesează dacă au rod sau nu, dar să aibă frunze, că frunzele se văd, rodul e în spate. Oamenii tot timpul încearcă aparențele, pentru că aparențele îi face în ochii oamenilor niște fericiți, niște realizați, dar ei știu că nu e adevărat, însă măcar să pară dacă nu sunt. Această religie a frunzelor, această grădină botanică îl deranjează pe Dumnezeu, pentru că nu este real, este doar o aparență, este doar o ipocrizie. Intenția mea spunând lucrurile acestea este să avem un moment de meditație, să ne gândim retrospectiv la anul care a trecut, ce fel de oameni am fost în relația cu tovarășul de viață, copiii, părinții, colegii, rudele, oameni din jurul nostru, străinii. Ce fel de oameni am fost în relația cu Dumnezeu, cu acest minunat Dumnezeu care ne-a dat viață și care ne-a ținut în viață până acum. Acest Dumnezeu care a văzut toate mizeriile noastre, pe cele mai multe oameni nu le-au văzut, dar El le știe pe toate. Și în ciuda faptului că le știe, se poartă cu noi cu bunătate. Ce fel de oameni am fost? Ce fel de oameni am fost față de propriile noastre convingeri, față de propria noastră conștiință? 365 de zile s-au dus, nu cumva pe apa sâmbetei? Privind retrospectiv, dacă nu cumva suntem umflați de o mândrie deșartă și de o aroganță fără limite, trebuie să acceptăm că o grămadă dintre lucrurile astea, dacă am avea posibilitatea, le-am face diferit acum. Numai că degeaba îți pare rău când omori pe cineva sau treci pe roșu, există consecințe. Uitându-ne retrospectiv, ne convingem de faptul că nu suntem așa de buni pe cât vrem să părem. Suntem limitați, vulnerabili, suntem doar niște muritori și totuși iubiți de Dumnezeu. Retrospectiva smochinului este retrospectiva poporului evreu și este retrospectiva mea și a dumitale. Este gândul de meditație cu care ne întoarcem spre Dumnezeu, este regretul nostru, este remușcarea noastră pentru falimentele din anul 2013. Nu vreau să insinuez că anul care a trecut este un faliment. Nu asta vreau să spun. Vreau să spun doar că el conține falimente. Dar apare vierul și sugerează: stăpâne, dăm la dispoziție un an că o să încerc. Nu promit că o să facă smochine, că nu eu fac smochinele, smochinul le face, spunea vierul, dar o să îl asist, o să ajut să producă rod, iar dacă nu va produce, atunci îl vei tăia. Observați că vierul nu se angajează să anuleze decizia de a-l tăia, ci cel puțin să o amâne. El nu se angajează să producă smochine în locul smochinului. Nu, smochinul trebuie să producă smochine. El se angajează doar să mijlocească, să asiste și să ajute. Cum se concretizează ajutorul și asistența? Două lucruri spune vierul. O să-l sap la rădăcină. De ce? Pentru că este bătătorit. Cine bătătorește conștiința și inimile oamenilor? Este bătătorită de păcat, este bătătorită de anturajul negativ, rău, care deschide mintea la tot felul de oportunități păcătoase,
este bătătorii de pofte, este bătătorii de instinctele primare care sufocă conștiința, rațiunea, împingându-l pe om să reacționeze animalic, este bătătorit. E această conștiință bătătorită. Hristos își asumă responsabilitatea să o afâneze. Cum o afânează? În fiecare zi îți trece prin minte vis-a-vis de un lucru care vrei să-l faci și gândul să nu-l faci dacă e un lucru rău și pornirea să-l faci. Vine și șoapta de la Dumnezeu și șoapta de la diavolul. Însă nici diavolul, nici Dumnezeu nu te obligă. Doar îți șoptesc. Depinde pe cine vrei să alegi. Ori de câte ori minți, îți trece prin minte și alternativa să nu minți. Dar evident, alegi să minți pentru că împlinește un interes personal și lista poate continua cu oricare altă manifestare păcătoasă. Ei bine, Hristos spune, o să rup bulgării și stratul acesta care îl izolează de hrana de deasupra și pur și simplu o să-i fac pământul afânat. Dar asta înseamnă că trebuie să fii atent și să prezinți interes. Lipsa de interes a oamenilor pentru lucrurile sfinte îi împinge într-o dimensiune a existenței unde Dumnezeu lipsește, este absent. Unde Biblia este absentă, rugăciunea este absentă, ci în locul acela este doar alcool, femei goale, pornografie, mizerie și păcat. Și evident, dacă te duci acolo, în fumul ăla vei mirosi a fum. Nu poți să stai acolo să fii sfânt, acolo nu poți citi Biblia, nu te poți ruga, nu poți vorbi de Dumnezeu, pentru că în zona aceea trebuie să faci altceva. Omule, anul acesta îți va trece prin minte de mii de ori, în fiecare zi, să nu te mai duci acolo. Dar Dumnezeu să știi că nu te va lega departe de zona aceea. El doar îți sugerează, dar dacă vrei neapărat să te duci, poți să te duci, dar să ții minte, te va tăia. Într-o zi te va tăia, pentru că niciun businessman de succes nu face o investiție de unde știe bine că nu are profit. Nu investește stăpânul în viața dumitale, an după an, sănătate după sănătate, bunătate după bunătate, în timp ce în mod consecvent îți bagi joc de el. Știu că sunt aspre cuvintele, dar trebuie să le auzim, pentru că asta naște responsabilitatea de a trăi cu demnitate. Al doilea lucru pe care și-l asumă Hristos să-l facă este să pună gunoiul la rădăcină. Asta înseamnă să hrănească. Asta înseamnă să hrănească. Hristos ne pune la dispoziție o hrană duhovnicească. Spunea Pavel, știu că te hrănești cu cuvântul credinței și al învățăturii sănătoase. Dragii mei, cum un om care citește Biblia să fie un om rău când Biblia îl îndeamnă la bine? Asta nu înseamnă că nu există riscul ca omul ăla să greșească. Accidental, deodată face o prostie, dar nu trăiește în prostia aceea, nu-l caracterizează ca și stil de viață ceea ce a făcut, s-a întâmplat. Ca și stil de viață e un om serios. Ei, cuvântul acesta, dacă îl citești în fiecare zi, pur și simplu îți rezămizlește mintea, creează alte valori, alt stil de viață, creează o sensibilitate la nivelul conștiinței și te mustră conștiința pentru orice rău pe care îl faci. Devii foarte sensibil în relația cu tovarășii de viață, copiii, părinții, oamenii din jurul tău, nu insensibil, rău. Atunci când te rogi, când stai în fața lui Dumnezeu și te rogi, pur și simplu în mintea ta Dumnezeu este acolo, lângă tine. Și pur și simplu simți rușine pentru ceea ce ai făcut. Și parcă prezența sa te determină să te schimbi, să iei decizii care te transformă într-un alt om. Și încet, încet, ți se schimbă răutatea, vulgaritatea, ura, devii un alt om. În fiecare zi, pur și simplu spălându-te, elimini murdăria. Aceasta este perspectiva în anul care a intrat. Dumnezeu s-a angajat să-ți hrănească mintea cu lucrurile sfinte, dar nu le vei găsi în zonele unde se practică păcatul. Le vei găsi doar în zonele unde se practică moralitatea, cinstea, sfințenia. Îmi permit să sugerez, șterge din telefon toate numerele care sunt ale unor oameni care te-au influențat să ajungi unde ai ajuns.
șterge toate contactele oamenilor prin care ai ajuns să păcătuiești. Nu te mai întâlni cu ei. Stai departe de toate zonele acelea care te-au transformat în omul care ești acum și ești așa de frustrat și îți pare așa de rău. Apropie-te de oameni de treabă. Du-te în zone de hrănire unde ești învățat să fii cinstit, unde ești influențat înspre bine, înspre Dumnezeu, înspre biserică, înspre rugăciune, înspre Biblie. Pentru că zona în care îți petrești timpul te influențează. Aș vrea la încheierea acestei predici să mă uit la dumneata care ești un muritor ca mine și să-ți spun că noi amândoi nu avem de unde să știm când ne punem mâinile pe piept. Mi-aduc aminte de un tânăr care a venit la un pastor la sfârșitul unei predici și l-a întrebat: domnule pastor, predicator, când e timpul cel mai bun să mă pocăiesc, să mă apropii de Dumnezeu, să-mi schimb viața? Văd că trebuie să fac asta. Și predicatorul l-a privit cu dragoste și i-a răspuns: cu 5 minute înainte să mori. I-a plăcut tânărului răspunsul, pentru că însemna că nu atunci. El gândea că dacă mor la 80 de ani, cu 5 minute înainte trebuie să te schimbi. Dar până la urmă și-a dat seama că nu știe când moare și l-a întrebat: o, domnule, dar cine va spune când mai sunt ultimile 5 minute? Și predicatorul cu același zâmbet i-a răspuns: pentru că nu știi când se va întâmpla lucrul acesta, pocăiește-te acum. Nu știi ce se va întâmpla anul acesta. Nu știi dacă vei plânge și când. Dar ceea ce știi este că dacă pe Dumnezeu l-ai în inima ta, atunci vei fi fericit. Aș vrea să ne rugăm pentru asta. Doamne, este începutul unui nou an. Binecuvintează anul acesta. Te rog, în anul acesta, fii prezent în viața noastră. Elimină toate necazurile și nenorocirile sau dă-ne putere să trecem peste ele victorioși. Ai milă de membrii familiilor noastre, dă-ne interes pentru tine și pentru lucrurile sfinte. Sădește, cultivă în inima noastră bunătatea și dragostea de tine și de oameni. Binecuvintează-ne casele, ai milă de noi, dă-ne bucata de pâine, dar mai presus de orice, ajută-ne să ne pregătim sufletul pentru mântuire și pentru cer. Ne punem voința la picioarele tale, le închinăm ție și îți mulțumim că ești Tatăl nostru. Ne-am rugat în numele Mântuitorului Iisus Hristos și îți mulțumim că ne asculți. Amin. Stimați prieteni, mă bucur că am avut ocazia să vă spun mesajul acesta din Biblie și din partea lui Dumnezeu. Vă binecuvintez, vă doresc zile frumoase, pe data viitoare. La revedere!